Bună dimineața, motherfuckers! S-a trezit Gabriel cu încă o surpriză de la prietenul meu, Ciro. Doar vă arăt așa să nu vă iau un pic capetele, să dați-vă naibii de atât. Ce a făcut Ciro aici? Că mi-a pus și un motor în portbagaj, uitați, mi-a pus un motor de motoscooter și nu știu unde mai bag eu orezul. Eu am crezut că îmi pune ceva orez, dar motherfuckers, doar așa vă arăt să vă ia capetele într-o parte și în alta și înainte și înapoi. Mulțumesc, Ciro, băiat descurcăresc combinator, să moară Sofia dacă vă mint. Uitați aici, mi-a pus și sistema acțipil cu vulturașul. Ce să vă zic, mulțumesc domnului Ciro, mexicanul, care el a făcut, nu știu, aici trebuie să-mi pui și motoreta, Ciro, ca să pun motorul ăsta pe ea acolo, că nu mai știu ce. Mulțumesc, dați-ar Dumnezeu sănătate și să trăiască doamna Coperta, că băiat inteligent și combinator te-a făcut, de uite, dai cadou și pe la alții. Să trăiască Coperta. Ia uite aici, ia uite, mi-a și colorat așa, uite, frumos. Mama mea, Doamne, altul mare și așa n-are, băga mea-și pula în... Nu, tot, trăiască doamna Coperta, că te-a făcut băiat inteligent, combinator. Trebuie să ai capital. Dacă ai capital, uite, faci, investești și faci. Mi-a dat o închirie, mă duc să fac Uber cu ea. Vedeți?